Bună seara, doamnelor și domnilor, și bine v-am găsit într-o nouă ediție de AMO Liga Masters. Și cum vine ziua de vineri, vă dau întâlnire tot aici, în Parcul la Izvor, unde de această dată vă propunem pentru vizionare meciul dintre ialoveni și reprezentanții Federației Moldovenești, cu numărul 6 Andronache Eudochim, cu numărul 8 Spânu Marin. În această echipă, iată, ocazie foarte bună pentru cei de la ialoveni care au ieșit pe un contraatac 3-1 și marchează, nu, ocazie pentru cei de la ialoveni, însă nefructificată de același tonul, însă până la urmă tonul sunt necondiționate de vreme și timp. Și ocazie pentru cei de la Federația Moldovenească de Fotbal, însă ratează cu numărul 22. Este vorba de Igor Chirmici, cel care nu i-a ajuns și ar lupta cu șanse mari la locul 3. Iată, a intrat în teren Ursul, jucător cu o tehnică foarte bună, Serghei Ursul cu numărul 14. Vă spuneam, este unul din jucătorii buni ai acestei echipe, care cu siguranță nu veți vedea. Iată și o ocazie bună pentru cei de la ialoveni și bară tonul. Condițiile meteo ne mai permit să desfășurăm aceste meciuri interesante. Ocazie pentru cei de la ialoveni, Arlet șutează milimetric pe lângă poartă. Cei de la Spartanii, surpriză, 1-5. Ocazie din nou și reține portarul celor de la primărie. Ostap șutează și practic milimetric trece balonul și Ursul ratează. Prieteni, avem și reluare. Iată, vă spuneam eu despre Ostap, un șuteur bun cu piciorul stâng, practic un luft, doar fundașul celor de la ialoveni a reușit să respingă. Arlet va arunca balonul în carioul portarului celor de la Federația Moldovenească de Fotbal, însă nu a fost așa să fie și ocazie. Prieteni, cum marchează cei de la ialoveni, a încercat doar să respingă balonul portarul, golkeeperul celor de la ialoveni, minge neintuită. Iată, avem și reluarea. Serghei Ursul, care nu a fructificat balonul, a încercat să șuteze cu șpițul și de această dată șutează Serghei Ursul, iar dacă balonul intra pe spațiul porții, nu era niciun dubiu că asistam la egalitate. Iată, meciuri tari. Cei de la Federația Moldovenească de Fotbal vor juca cu cei de la FC Chișinău. Prieteni, șut a unui jucător de la ialoveni și avem lovitură de bullet sau lovitură de la 6 metri. Cum va încerca Arlet să îl ducă în eroare pe portarul celor de la Federația Moldovenească de Fotbal și marchează, prieteni, Arlet cu numărul 14. Vă spuneam de acea lovitură bună de picior stânga. Vedem o altă schimbare la ialoveni. Intră din nou Basarab cu numărul 20, care astăzi la fel a avut mai multe ocazii. Cât de frumos ar fi. Însă până la turneul final vedem ce fac cei de la Federația Moldovenească de Fotbal. Ocazie pentru Serghei Ursu și nu a reușit să marcheze. O nouă greșeală a părintelui Serafim cu numărul 11. Iată, priviți ocazia lui Serghei Ursu. A dat până la lungul și practic era destul de dificil. Ocazie și din nou tonul la balon și face 3-0, prieteni, cu șpițul. Victorie garantată pentru cei de la ialoveni, care au fost mai preciși în fața porții, același tonul. Marchează jucătorul de la ialoveni. Vă spuneam, 3-0 e un rezultat foarte bun pentru cei de la ialoveni. Priviți ce face Vasile Arlet, cât de frumos a reușit să fenteze jucătorii de la ialoveni. Practic i-a făcut din mișcări. Priviți cât de elegant și șutează la colțul lung. Nu a putut nimeni face nimic, îl vedem fără nicio șansă. A reușit Arlet să încheie conturile.
frumoase din cadrul Ligii Masters la fotbal și iată golul de onoare a celor de la FMF prin Serghei Ursul, mijlocașul, care a avut mai multe ocazii astăzi și cu mai puțin noroc a marcat Serghei Ursul cu numărul 14 jucători, care și în prima repriză. Arbitrul de astăzi și iată, prieteni, câștigă cei de la Eloveni cu 4-1 într-un meci destul de frumos. Vedem pe Serghei Ursul.